De ce ești supărat? E ziua mea și bunicul a băut banii de tort, iar bunica și-a pus unghii cu gel. Nu cer prea mult de ziua mea, un like și o urare mi-ar face ziua mai bună. Ce ai face dacă ai avea o superputere? I-aș aduce acasă pe mama și tata din Anglia de sărbători. Nici nu mi s-a uscat buricul și tata a plecat, iar după primul alăptat a plecat și mama. Sunt aici cu bunica, s-a urcat să curețe copacul, eu nu pot că mă ține o venă. Ce faci aici? Uite, cu bunicul mi-a zis să-l ajut să facă apă sfințită de la mănăstirea Kazan. Tot porumbul acela este pentru găini? Nu, doamnă, la prânz le dă bunicul câte 20 de lei și se duc să mănânce la restaurant. Și merită să le hrăniți cu atâta porumb? La ce preț au ouăle ce le vinde bunica, nu ne scoatem nici banii pe găleata asta de tablă, dar pe porumb. Unde te duci cu alea? Mă duc la bunica la cimitir să-i aprind o lumânare, dau ceva de împărțeală și pun florile astea la mormânt. Mamaie, ascultă încoace, dacă și peste 5 ani mai votezi, să știi că noi nu-ți mai facem niciun parastas.